Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și purtea, și-n vecii vecilor. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenești pe toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfintătoare, Sfinte fără de moarte, miliește pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfintătoare, Sfinte fără de moarte, miliește pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfintătoare, Sfinte fără de moarte, miliește pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Fără Sfântă Tine, miliește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă păcatele noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfârmele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Tatăl nostru care ne ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, fără cum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, fără cum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi într-o ispită, ci ne izbăvește de cele viclea. Dar este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purtea și-n vecii vecilor. Amin. Alesului luptător și marelui mucenic Teodor Tiron, ale Sfintei Treimi mărturisitor, veniți cu noi pe tânărul Sfânt Teodor Tiron, cu bucurie să-l lăudăm, că cel cu căldură a iubit și a mărturisit pe Hristos, Dumnezeu și om. Pentru aceasta să-i strigăm: bucură-te că prin tine Dumnezeu s-a proslăvit, bucură-te că prin tine Satana s-a rușinat, bucură-te al Sfintei Treimi Înflăcărat Vestitorule, bucură-te al idolilor neînsuflețiți mare biruitorule, bucură-te al celor două fire ale lui Hristos propovăduitorule, bucură-te al dumnezeirii și omenirii lui mărturisitorule, bucură-te cel ce pe Sfânta Maria Fecioară o vestești, bucură-te cel ce pe ea născătoare de Dumnezeu o numești, bucură-te al credinței adevărate îndreptătorule, bucură-te de Hristos încununat, biruitorule! Bucură-te că prin mijlocirea ta la Hristos mulți au venit!
Bucură-te al drept credincioșilor, întâi stătător neadormit. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron. Văzând bărbăția sufletului tău, Domnul ți-a arătat ție de Dumnezeu înțelepțite semnul de a primi mucenicia, iar tu, lepădând toate cele pământești, ai strigat lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! În locul acela unde viețuia balaurul, te-ai născut tu, Sfinte Teodor, și cu vitejia ta l-ai învins pe el. Iar Evsevia, văzând moartea lui, s-a bucurat și cântând a strigat, Bucură-te, viitorul mucenic al Hristosului meu! Bucură-te, al patriei mele laudă către Dumnezeu! Bucură-te, cel ce balaurul pierzător ai zdrobit! Bucură-te, cel ce într-o bărbăție și nebiruit! Bucură-te, al lui Hristos din lumea alesule! Bucură-te, într-o slava lui râvnitorule! Bucură-te, al credinței ortodoxe întărire! Bucură-te, al tinerilor evlavioși povățuire! Bucură-te, mare îngrădire în dreapta credință! Bucură-te, asupra celor necredincioși biruință! Bucură-te, al harului dumnezeesc vas ales și neîntinat! Bucură-te, al faptelor celor bune chivot binecuvântat! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Vino, dar, Sfinte Teodor, a strigat vrăjmașul lui Hristos vringa și adu jertfă idolilor precum noi, iar dacă tu nu vei asculta, te voi da chinurile. Tu însă, preaslăvite, lauda înălțat lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Foc dumnezeiesc ai pus tu, Sfinte Mare Mucenice, pe altarul idolesc și ai ars idolii, fiind mânat către vitejie de focul dragostei dumnezeiești. Pentru aceasta strigănție așa, bucură-te, ostași tânăr al împăratului împăraților, bucură-te, podoava preaslăvită a mucenicilor, bucură-te, cel ce pe vringa cu cuvântul l-ai cucerit, bucură-te, cel ce prin vitejia ta pe Hristos l-ai proslăvit, bucură-te, cel ce cu foc pe idolii păgânești ai mistuit, bucură-te, cel ce puterea focului ai biruit, bucură-te, mare mucenice, bucuria îngerilor, bucură-te, apărătorul cel prea dulce al bisericilor, bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron. Prietenia diavolească a lui Publie și Vringa ai batjocorit-o prin bărbăția ta, Sfinte Mare Mucenice, și mărturisind pe Hristos de Fiul lui Dumnezeu, ai osândit păgânătatea, strigând lui Dumnezeu, Aliluia! Îngerii au lăudat pe Hristos Mântuitorul, cel ce te-a cercetat pe tine în temniță, umplându-te de veselie cerească. Domnul ți-a poruncit ție, bucură-te și nu te înfricoșa, Sfinte Mare Mucenice,
căci cu mine vei birui și de cunună te vei învrednici. Pentru aceasta și de la noi auzi. Bucură-te, prietene, a lui Hristos, Mântuitorul! Bucură-te, pâine dulce a lui Hristos, Izbăvitorul! Bucură-te, viteazule mărturisitor! Bucură-te, înțelepțirea tinerilor! Bucură-te, a păcătoșilor grabnică îndreptare! Bucură-te că în legături fiind de la Hristos ai primit cercetare! Bucură-te că ai văzut în temniță cerească luminare! Bucură-te a nebuniei păgânești prea înțeleaptă mustrare! Bucură-te că la icoana ta privind lumea în credință se întărește! Bucură-te că prin apărarea ta ortodoxia se îngrădește! Bucură-te, Sfinte Teodor, darul cel trimis nouă de la Dumnezeu! Bucură-te, dulce mângâiere și alinare a sufletului meu! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Văzându-te pe tine dat chinurile lor, Sfinte Teodor, necuviosul Publie s-a umplut de mânie, deși s-a mirat de îndelungă răbdarea ta, iar noi slăvind pe Dumnezeu, cu veselie strigăm ție așa. Bucură-te, Sfinte Mucenice al lui Hristos Dumnezeu! Bucură-te că spre patimile Lui ai avut râvnă mereu! Bucură-te că temnița pentru El ai primit! Bucură-te că pentru Domnul ai fost înlănțuit! Bucură-te că pâine dulce a Sfintei Treimi te-ai jertfit! Bucură-te că prin credința ta idolii ai risipit! Bucură-te, Cel ce cu bărbăție hrana păgânească că nu ai primit! Bucură-te că pentru Domnul de păgânul Publie ai fost biciuit! Bucură-te, celor plămânzi cu pâinea vieții hrănitorule! Bucură-te, al celor ce te cheamă pe tine ajutătorule! Bucură-te, rază strălucitoare al celor ce rătăcesc în noaptea păcatelor! Bucură-te, laudă preaslăvită a drept credincioșilor! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Ardeți în foc pe batjocoritorul idolilor, a strigat tiranul ostașilor săi, iar ei te-au aruncat pe tine în cuptorul cel cu foc, ca să primești sfârșitul cel fericit cântând Aliluia! Aliluia! Duhul Sfânt a luminat inima ta, Sfinte Mare Mucenice, și ți-a dat înțelegerea vitejii lui Cleonic, care, întărindu-se în mărturisirea ta, strigă ție așa. Bucură-te, Cel ce ai stins văpaia focului prin credință! Bucură-te cu mari mucenici purtători de biruință! Bucură-te că prin vitejiile tale Hristos s-a proslăvit! Bucură-te, Cel ce puterea focului în rouă ai prefăcut! Bucură-te, Cel ce împărăției lui Hristos ai urmat! Bucură-te, Cel ce în feciorie trupul ți l-ai păstrat! Bucură-te, Cel ce prin nevoință sufletul ți-ai luminat! Bucură-te, Cel ce asupra morții de obște te-ai înălțat! Bucură-te cu sfinții îngeri împreună, viețuitorule! Bucură-te al ortodoxiei înfocat, râvnitorule! Bucură-te apărătorul ei de cursele ereticilor! Bucură-te, Sfinte, bucuria drept credincioșilor! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron!
venit ai mucenicia și la Hristos te-ai arătat înțelepte al Domnului și cu solirea și ruga ta la scaunul celui preanalt a prins focul dragostei către Dumnezeu a celor ce cu credință cântă Aleluia! Aleluia! Răvnind vitejia mironosițelor, smerita Evsevia mironosiță s-a făcut și pe când ele se gândeau la cele lumești și-au cumpărat mir, ea cumpărând cinstitele tale moaște înflăcărat striga: Bucură-te că pentru Hristos ai voit a primi mucenicia! Bucură-te că prin aceasta ai adus părinților tăi bucuria! Bucură-te al efhaiților purtători de slavă! Bucură-te al Bisericii Ortodoxe podoabă! Bucură-te cel ce locuiești în câmpiile cerești! Bucură-te cel ce în împărăția cerului sălășluiești! Bucură-te că într-o înțelepciune îți voi zidi biserică! Bucură-te că cinstitele tale moaște vor fi puse în ea! Bucură-te al casei mele sfințire! Bucură-te al sufletului meu bucurie! Bucură-te între mucenicii lui Hristos, stea luminoasă! Bucură-te lauda și dragostea noastră! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Cel ce întărește toate, Iisus Atoțitorul, a iubit podoaba sufletului tău pe care tu, preaslăvite, ai păstrat-o neprihănită, sfințind-o cu sângele tău și strigând lui Dumnezeu: Aleluia! Aleluia! Adus ai în jertfa Domnului inima toată și mintea și trupul, El însă, proslăvindu-te pe tine în ceruri și pe pământ, Sfinte Teodor, ți-a dăruit puterea minunilor, pentru aceea auzi de la noi acestea. Bucură-te, Cel ce cu prietenia lui Dumnezeu te-a îmbogățit! Bucură-te, Cel ce pământul de minuni l-ai umplut! Bucură-te al evlaviei înaltă dobândire! Bucură-te al celor ce te slăvesc mare apărare! Bucură-te, Cel ce ai săvârșit calea vieții cea slăvită! Bucură-te al dreptății cu nună neveștejită! Bucură-te, Cel ce cu Hristos pe vihlean l-ai biruit! Bucură-te, Cel ce cu bărbăție credința ai păzit! Bucură-te, Cel plin de slavă negrăită! Bucură-te către Dumnezeu rugăciune neadormită! Bucură-te, Cel ce lauzi pe Dumnezeu cu mulțimea îngerilor! Bucură-te împreună vorbitorile cu ceata mucenicilor! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Cuprins de răutate diavolească, hulitorul și prigonitorul adevăratei credințe, păgânul împărat Iulian Apostatul a vrut ca prin gustarea mâncărilor spurcate spre păcat să aducă ceata lui Hristos, care cânta lui Dumnezeu: Aleluia! Aleluia! Cunoscând vicrenia Apostatului Sfinte Mare Mucenice Teodor Tiron, prin mijlocirea ta pe Fiul lui Hristos de sminteal a izbăvit, Cel ce ai urât înșelăciunea diavolească, de aceea auzi de la noi așa: Bucură-te al ortodoxilor izbăvire de închinarea păgânească!
Bucură-te al bisericii stâlp și al creștinilor întărire duhovnicească. Bucură-te al vrăjmașului apostat biruitor. Bucură-te al celui ce de Dumnezeu s-a lepădat grabnic mustrător. Bucură-te al dorinților celor păcătoase înfrânare. Bucură-te al împăratului nelegiuit rușinare. Bucură-te al preasfintei minuni păcătorule. Bucură-te al vicleniei împăratului biruitorule. Bucură-te al darului dumnezeiesc plinătate. Bucură-te al Duhului Sfânt vas luminate. Bucură-te cel ce pe Hristos în lume l-ai proslăvit. Bucură-te cel ce la Domnul în ceruri te-ai sălășuit. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Evodor Tiron. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron. Voind după mare mila sa păzi curați de spurcăciune pe fiii săi, Mântuitorul te-a trimis pe tine, Sfinte Mare Mucenice Teodor Tiron, către ierarhul Constantinopolului să-i vestești voia sa, pe care, cunoscând-o, a cântat împreună cu tine. Aliluia! Aliluia! Spune drept credincioșilor să nu se atingă de hrana cea din târg, căci a spurcat-o pe ea cu porunca sa necuviosul apostat. A zis ierarhului și pentru aceasta strigăm ție așa. Bucură-te al legii nescrise împlinitorule, bucură-te al voinței dumnezeiești vestitorule, bucură-te că nebunia lui Iulian ai biruit, bucură-te cel ce mâncarea cea spurcată nu ai primit, bucură-te că ai păstrat postul drept credincioșilor, bucură-te veselia cea dumnezeiască a mucenicilor, bucură-te cel ce de Dumnezeu ne ești dăruit, bucură-te că celui prea înalt cu râvnă ai slujit. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron. A lăudat ierarhul pe cel prea înalt când ați cunoscut uneltirile apostatului vicrean, întrebându-te pe tine, Teodore, cine ești tu și cu ce vei hrăni pe cei credincioși și săraci? Pentru aceasta să-i cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Ai răspuns, Sfinte Teodor, ierarhului, o păstorule, pregătește colivă și o dă credincioșilor spre mâncare. Iar numele meu este Mucenicul lui Hristos Teodor, de la Dumnezeu trimis vouă spre ajutor. Pentru aceasta strigăm ție așa, bucură-te al nostru de grijă mare purtător, bucură-te al ortodoxiei vitează apărător, bucură-te, dezrădăcinătorul rătăcirii idolești, bucură-te, stâlpul și întărirea credinței creștinești, bucură-te de Dumnezeu trimis nouă ajutătorule, bucură-te despre hrana cea nespurcată, povățuitorule, bucură-te cel ce coliva a întrebuința ne-a învățat, bucură-te că și prin aceasta Hristos este lăudat, bucură-te al minunii tale descoperire și pururea proslăvire. Bucură-te că mucenicii lui Hristos împreună vețuiesc. Bucură-te că celor drept le ești înălțare. Bucură-te că Hristos solitor într-un ea dormire. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice,
Teodor Iron. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron. Voim Domnul a arăta harul pe care l-a dat ție, te-a făcut izbăvitorul celor robiți, tămăduitorul celor neputincioși, cârmaciul celor ce călătoresc pe mare, povățuitorul celor ce greșesc, descoperitorul celor ce fură, ca să cântăm lui Dumnezeu, aleluia! Aleluia! Slăvim nevoințele și minunile tale, Sfinte Mucenice, Teodor, cântăm ție în tu smerenie, căci Domnul care a primit patimile tale s-a sălășluit în inima ta, învățându-ne a te chema așa. Bucură-te că ai păstrat sufletul tău neprihănit, bucură-te că prin sfințitele tale patim l-ai sfințit, bucură-te al celor robiți izbăvitorule și înainte stătătorule, bucură-te doctorul rănilor trupești al celor bolnavi vindecătorule, bucură-te izbăvitorul celor ce sunt în primejde pe mare, bucură-te trâmbiță dulce și răsunătoare, bucură-te că rugăciunile celor tineri le împlinești, bucură-te că te-ai sălășluit în locașurile cele cerești, bucură-te întărirea neputincioșilor, bucură-te mângâierea vârstnicilor, bucură-te al săracilor bogăția cea dreaptă, bucură-te cântând cu îngerii cântarea cea întreit sfântă. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron. Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron. O prea minunate, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron, dar de Dumnezeu dăruit celor ce cu dragoste te laudă pe tine, primește cu milostivirea acest prinos de rugăciune, izbăvește-ne pe noi de toată scârba și întristarea cu solirea ta și scoate pe robii tăi care sunt acum în boală, ridică-i, dar scoate și din muncile viitoare pe cei care pentru tine cântă lui Dumnezeu. Aleluia! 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 O prea minunate, mare mucenice, Teodor Iron, dar de Dumnezeu dăruit celor ce cu dragoste te laudă pe tine, primește cu milostivirea acest prinos de rugăciune de la noi, izbăvește pe cei bolnavi din spitale, din azile și din casele lor, de toată boala și neputința și ridică să-ți slujească ție, dar izbăvește și pe ei și pe noi de cu solirea ta și scoate-ne din muncile viitoare pe cei care cântăm lui Dumnezeu pentru tine. Aleluia! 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 O prea minunate, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Iron, dar de Dumnezeu dărui celor ce cu dragoste te laudă pe tine, primește cu milostivirea acest prinos de rugăciune de la noi toți și ne izbăvește de toată scârba și întristarea cu solirea ta, ridică din pat și din boală pe semenii noștri, din spitale, din azile și din casele lor, și pe ei și pe noi ne izbăvește de muncile cele viitoare, pe cei care pentru tine cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Aleluia!
Îngeri din ceruri, veniți cu noi pe tânărul Teodor Tiron cu bucurie să-l lăudăm, că cel cu căldură a iubit și a mărturisit pe Hristos, Dumnezeu și om. Pentru aceasta să-i strigăm: bucură-te că prin tine Dumnezeu s-a proslăvit, bucură-te că prin tine Satana s-a rușinat, bucură-te al Sfintei Treimi înflăcărat, Vestitorule, bucură-te al idolilor neînsuflețiți, Mare Biruitorule, bucură-te al celor două fire ale lui Hristos, Propovăduitorule, bucură-te al Dumnezeirii și omenirii lui, Mărturisitorule, bucură-te cel ce pe Maria Fecioara o vestești, bucură-te cel ce pe ea născătoare de Dumnezeu o numești, bucură-te al credinței adevărate, Îndreptătorule, bucură-te de Hristos încurunat, Biruitorule, bucură-te că prin mijlocirea ta la Hristos mulți au venit, bucură-te al drept credincioșilor întâi stătător neadormit, bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Bucură-te, Sfinte Mare Mucenice, Teodor Tiron! Către Sfântul Mare Mucenic Teodor Tiron, cu credință și cu milință să ne rugăm. Sfinte Mare Mucenice Teodor Tiron, roagă-te noi, Hristos Dumnezeu, pentru noi! Oprea Sfinte Mare Mucenice Teodor Tiron, auzi rugăciunea noastră a credincioșilor, care te preamărim și într-o smerenie o aducem către tine din tot sufletul. Cel ce din tinerețe a arătat credință înflăcărată în Hristos Domnul și pentru dânsa viața ți-ai pus. Ai fost pus la tot felul de chinuri, ai fost dat focului și focul l-ai biruit, ai fost bătut și chinuit și din toate te-ai izbăvit, ai fost apoi dat temniței și fără hrană să vețuiești, dar Hristos ți-a trimis din ceruri darurile ce le cerești. Ai suferit multe ca să dovedești că Hristos este puterea ta. Ai biruit puterea tiranului cu credința ta. Ai dus la credință pe Evsevia, care a devenit slujitoare întocmai ca femeile mironosice. Ai biruit balaurului ca să arăți că lui Dumnezeu nu poate să stea nimeni împotrivă. Ai izbăvit pe oamenii ținutului aceluia de frică și de spaimă și i-ai eliberat și i-ai făcut să se întoarcă să slujească lui Dumnezeu cu credință. Și noi suntem încercați în boală și suferință, în nedreptate și în apăsare din toate părțile. Primește și rugăciunile noastre și fii și nouă mijlocitor la bunul Dumnezeu, care pe toți ne iubește, și fă să biruiască credința și dragostea de Dumnezeu în veacul acesta. Izbăvește pe toți seminii noștri prin credință să aibă biruința asupra celui viclean. Dăruiește celor ce ne rugăm ție puteri sufletești, ca să păstrăm și noi în toate zilele vieții noastre, precum celor din timpul tău le-ai dat puterea de a lupta pentru credința cea vie, și nouă dăruiește-ne curăția credinței adevărate. Cel ce cuptorul, cel cu foc, mărturisirea credinței ai pecetuit-o cu mucenicia ta, fii nouă pildă în râvna propovăduirea adevărului lui Hristos.
cel ce pe păgânul Iulian l-ai biruit și ai arătat că demonii nu au putere, întărește-ne și pe noi în credința cea vie, să rămânem cu Dumnezeu cel adevărat, cu Hristos, Împăratul Cerului și al Pământului, și să nu ne înspăimântăm de amenințările celor ce cred că sunt stăpânitorii acestui veac. Cel ce ai îngrădit pe cei drepți și i-ai izbăvit de păcatul păgânătății și al lepădării de Dumnezeu, păzește-ne și pe noi curați de cursele ereticești, de năvălirea diavolească, de frica cea atât de mult arătată, și pe Dumnezeu avându-L pe buzele, în sufletele, în inimile noastre și în calea vieții noastre, arată-ne și pe noi biruitori asupra răului, ca noi să rămânem ai lui Dumnezeu, ucenicind și făcând voia Lui cea sfântă și nădăjduind în viața cea viitoare pe care mijlocește-o pentru noi toți. O preasfinte, mare mucenice Teodor Tiron, cu mijlocirea ta în fața tronului celui preanalt, roagă-L pe Domnul Dumnezeul nostru să ne învrednicească pe noi a trece vămile vrăjmașului celui cumplit, ca împreună să proslăvim într-o împărăție a cerului pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleasă și minunată izbăvire ni s-a dăruit nouă. Chipul tău cel cinstit, prea binecuvântată Fecioară stăpână, de Dumnezeu născătoare, ca cei ce ne-am izbăvit de cele rele, prin arătarea Lui și privind spre El cele de mulțumire, aducem ție noi robii tăi de Dumnezeu născătoare, ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită din toate nevoile ne liberează pe noi, cei ce strigăm ție, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pre noi de tot răul și potolește întristările noastre. Mulțimea îngerilor și toate oștile cerești te laudă pe tine, împărăteasa tuturor de Dumnezeu născătoare, căci tu ai umplut de bucurie sufletele noastre,
când i-ai arătat nouă cu milostivire chipul tău cel sfânt de Dumnezeu aleasă Fecioară Stăpână. Închinându-ne înaintea lui, înălțăm ție rugăciuni de umilință, strigând cu frică sprijinirii tale cele milostive față de noi, unele ca acestea. Bucură-te, binecuvântarea Tatălui celui fără de început! Bucură-te, locașul Fiului cel mai înainte de veci! Bucură-te, petrecerea Duhului celui Sfânt! Bucură-te, pe care te laudă cheruvimii cei cu ochi mulți! Bucură-te, că laudă ți-aduc serafimii cei cu câte 6 aripi! Bucură-te, că pe tine toate oștile cerești te măresc! Bucură-te că pe tine toate semințiile pământului te mărturisesc, Maica a lui Dumnezeu! Bucură-te că prin tine toată lumea se umple de veselie! Bucură-te că prin tine toate durerile noastre se vindecă! Bucură-te că prin rugăciunile tale întristările noastre se potolesc! Bucură-te că prin mijlocirile tale toate cererile noastre se împlinesc! Bucură-te că ție și Fiului tău într-o cinstită icoana ta, umilțumită ne închinăm. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Te văd pe tine de Dumnezeu aleasă Fecioară, toate puterile cerești stând întotdeauna înaintea scaunului celui de slav al Împăratului Ceresc și rugându-te pentru creștini către Fiul și Dumnezeu, Împărăteasa cerului, iar noi, păcătoși pe pământ privind la sfânta icoană și căzând înainte ei, cu bucurie ne închinăm ție strigând, Aliluia! Aliluia! Dă-ne nouă înțelegere întru toți, sârguitoare, protectoarea noastră, împărăteasa cerului, căci din buzele noastre cele întinate, cum se poate cânta numelui tău? Pentru că ești mijlocitoarea celor bune pentru noi, puternică ești să ne sprijinești, oricând ți-am cere ajutor și strigăm cu umilință așa. Bucură-te ceea ce aduci prin noi de rugăciune pentru noi către Fiul tău și Dumnezeu spre mângâiere. Bucură-te ceea ce cu sfintele tale rugăciuni izbăvești ochii noștri de tânguirea cea veșnică. Bucură-te ceea ce prin rugăciunile tale cele de Maică îndupleci pe Fiul tău și Dumnezeul nostru spre milă față de noi. Bucură-te ceea ce cu molitvele tale potolești dreapta mânia lui Dumnezeu ce-a pornit asupra noastră. Bucură-te ceea ce cu mijlocirile tale ierți păcatele noastre. Bucură-te ceea ce cu ajutorul tău nimicești pătimirile noastre. Bucură-te ceea ce cu mijlocirea ta risipești toate necazurile noastre vremelnice. Bucură-te ceea ce ne ajuți pe noi în toate nevoile și trebuințele. Bucură-te ceea ce pururea proslăvești pe cei ce te slăvesc pe tine. Bucură-te ceea ce cu bucuria ta potolești întristările noastre. Bucură-te ceea ce ne dai nouă veselie neîncetată. Bucură-te ceea ce ne deschizi nouă ușile raiului. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre.
strâng. Puterea celui preanalt i-a însemnat pe tine spre grabnică și caldă sprijinirea celor ce aleargă la tine cu credință și se închine cinstitului tău chip, căci numai ție, celui fără de prihană și preacuratei Maicii lui Dumnezeu, ți s-a dat har să împlinești toată cererea cea bună. Și numai tu ne poți ajuta precum voiești. Pentru aceasta toată obștea binecredincioșilor slavoslovește pe Fiul tău și Dumnezeul nostru, strigând Aleluia! Aleluia! Având bogăție nesecătuită de îndurări, tuturor marginilor pământului le întinzi mână de ajutor și dăruiești tuturor bolnavilor vindecare, celor ce pătimesc slobozenie, orbilor vedere și tuturor le împlinești pe toate după trebuința lor. Iar noi cu umilință îți cântăm ție așa: bucură-te, singura Maică, ce ne arăți nouă milostivire! Bucură-te, ceea ce ne deschizi nouă omoara cea de mult preț a milei! Bucură-te, ceea ce dai tuturor daruri nenumărate! Bucură-te, ceea ce dăruiești cuvântul înțelepciunii celor care îl cer! Bucură-te, ceea ce dai celor tineri sporirea priceperii! Bucură-te, ceea ce nimicești rănile noastre cele păcătoase! Bucură-te, ceea ce sădești pe cei drepți în locașurile raiului! Bucură-te, nădejdea bunătăților celor viitoare și întărirea celor deznădăjduiți! Bucură-te, ceea ce restabilești grabnic în har pe toți cei căzuți! Bucură-te, ceea ce folosești pe toți în orice ajutor ți-ar cere! Bucură-te, bucuria noastră! Izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre! Bucură-te, bucuria noastră! Izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre! Având bogății viforul multor necazuri, cuprinzându-ne pe noi, totdeauna ajuți, împărăteasa cerului, pe cei ce cu credință aleargă la tine și se închină icoanei tale cele purtătoare de tămăduiri, despre care ai zis cândva, după ce a fost zugrăvită pentru întâia dată: cu această icoană fi vacarul meu și puterea. Și noi, într-adevăr, credem că auzi cererile celor ce cheamă sfânt numele tău și strigă Fiului tău, Aleluia! Aleluia! Auzind Domnul în ceruri mijlocirile tale cele pentru noi, palatul ales al Duhului Sfânt împlinește toate cererile tale, iar noi, păcătoși, de pe pământ văzând sfântă icoana ta strălucind nouă ca un soare luminos, ție ca unei Maici a lui Dumnezeu îndrăznim a grăi. Bucură-te, ceea ce ne arăți nouă soarele cel înțelegător! Bucură-te, ceea ce ne luminezi pe noi cu lumina cea neîntunecată! Bucură-te, ceea ce ne faci vii pe noi ce omorâți cu păcatele! Bucură-te, ceea ce deschizi pântecele Maicilor celor fără de rod! Bucură-te, ceea ce grabnic gonești pe vrăjmașii cei rei care năvălesc fără de veste asupra noastră! Bucură-te, ceea ce totdeauna ne îndulcești pe noi de bunătățile cele dorite! Bucură-te, ceea ce cu grăbire ne mântuiești pe noi în necazuri și întristări! Bucură-te, ceea ce scapi de moartea cea năprasnică pe cei ce cheamă cu credință numele tău!
Bucură-te ceea ce dăruiești viață fără de sfârșit celor ce nădăjduiesc întru tine. Bucură-te ceea ce ridici la cer pe cei ce au credință și dragoste către tine. Bucură-te, sprijinitoarea noastră cea tare. Bucură-te ceea ce ne aperi pe noi în toate împrejurările. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Stea cu dumnezeiască mergere, ne-ai arătat nouă cinstită icoana ta, stăpâna lumii, iar noi privind la ea și cu credință din inimă rugându-ne ție, născătoare de Dumnezeu, zicem: Tu ne ești scut nebiruit și zid nedoborât nouă. Celor ce strigăm, Aliluia! Aliluia! Văzut au puterile cerurilor în mâinile tale pe cel ce a zidit pe om cu mâinile sale și nepricepându-l că este stăpân, iar noi, păcătoși, văzându-te zugrăvită, preacurată Maica Lui, care cu dragoste ne întinzi mâinile, cu mulțumită strigăm ție: Bucură-te ceea ce ții în mâinile tale fără de ardere focul cel dumnezeiesc, prin care se ard păcatele noastre. Bucură-te ceea ce ai purtat în brațele tale lumina cea nestinsă, prin care se luminează sufletele noastre. Bucură-te ceea ce biruiești pe vrăjmașii noștri cei văzuți și nevăzuți. Bucură-te ceea ce ne întinzi nouă dragoste și milostivire. Bucură-te ceea ce înalți lui Dumnezeu mâinile tale, chezășie pentru noi. Bucură-te ceea ce ne deschizi nouă intrarea într-o împărăție a cerurilor. Bucură-te ceea ce ne aperi pe noi cu ajutorul tău. Bucură-te ceea ce cu mijlocirea ta ne ierți păcatele noastre. Bucură-te ceea ce potolești întristările noastre prin rugăciunea ta. Bucură-te că prin sprijinirea ta ne desfătăm cu toate bunătățile. Bucură-te că prin tine toate dorințele noastre cele spre bine se împlinesc. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Propovăduitorii purtători de Dumnezeu apostoli după înălțarea Domnului la sfințirea bisericii tale, aflând pe zid chipul tău zugrăvit cu vopsele de mână neomenească, stăpână, s-au grăbit a cânta lui Dumnezeu cel născut din tine: Aliluia! Aliluia! Strălucit ai cu înțelepciune de la adevăratul soare al dreptății de Dumnezeu aleasă Fecioare și slobozind raze de adevărată cunoștință de Dumnezeu, luminezi prin acelea pe toți cei ce te mărturisesc pe tine a fi adevărată Maica lui Dumnezeu, strigând acestea: Bucură-te ceea ce luminezi în ceruri pe toți cu slava ta! Bucură-te ceea ce întocmești începutul mântuirii omenești! Bucură-te chivotul vieții noastre care ne păzești de potopul morții! Bucură-te ceea ce ne dăruiești ca să petrecem în locașurile raiului! Bucură-te mijlocitoarea noastră către Dumnezeu care mântuiești lumea! Bucură-te ceea ce grabnic sprijinești pe cei ce sunt într-un necazuri! Bucură-te ceea ce vindești toate bolile trupești și sufletești ale oamenilor!
Bucură-te ceea ce dezlegi cuvintele celor muți și gângavi. Bucură-te dătătoarea tot binele celor care îl cer de la tine. Bucură-te ceea ce tuturor izvorești din învățătura Harului. Bucură-te ceea ce îndulcești cu acelea orice stare și vârstă. Bucură-te ceea ce împlinești cele bune ale tuturor. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Vrând Domnul cel îndelung răbdător și a toate văzător să arate adâncul îndurerilor și al iubirii de oameni, te-a ales pe tine Lui și de Maică, izvorul cel nesecat al milostivirii, că dacă cineva după dreapta judecată lui Dumnezeu este vrednic de o sândă, prin mijlocirea ta cea totputernică păzit va fi și Fiului tău și Dumnezeului nostru strigă cu mare glas, Aliluia! Aliluia! Minunate ai arătat lucrările tale într-o preacurată Maica ta, Doamne, și ne-ai dorit nouă minunata ei icoană, care mai mult decât razele soarelui luminează pe oamenii care o privesc ca și pe născătoare de Dumnezeu. Și cu credință și cu dragoste din suflet strigăm acestea. Bucură-te ceea ce ca pe un nor întins icoana ta tuturor pe pământ. Bucură-te că prin aceasta ne arăți mai presus de nădejde sprijinul tău cel milostiv către noi. Bucură-te ceea ce pretutindeni izvorăști izvoare de minuni prin icoana ta. Bucură-te ceea ce prin arătarea icoanei tale luminezi pe toți oamenii. Bucură-te că prin aceasta arăți în biserică un nou semn al Harului. Bucură-te că privind la icoana ta ne închinăm ție însăți adevăratei născătoarei de Dumnezeu. Bucură-te ceea ce prin icoana ta gonești întunericul păcatului ca printr-un stâlp de foc. Bucură-te că prin aceasta potolești întristările noastre. Bucură-te ceea ce ai sfințit biserica prin arătarea acesteia. Bucură-te că noi păcătoși suntem păziți prin sprijinirea ta. Bucură-te ceea ce spâșii îmbrăcămintea de sac a necazului nostru. Bucură-te ceea ce ne îmbraci pe noi cu bucuria cea veșnică. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Străină și prea slăvită icoana ta ce s-a arătat în biserică, îngerii au proslăvit-o, ceata ierarhilor i s-a închinat, iar noi, păcătoși căzând, așteptăm mila ta cea mare și bogată, strigând cu veselie, Aliluia! Aliluia! Domnul cel ce stăpânește cele de sus și cele de jos, văzându-te pe tine, Maica sa, pururea stând înaintea Lui și cu umilință aducându-i Lui rugăciunile pentru noi păcătoși, făgăduita să împlinească toate cererile tale, iar noi, păcătoși, nădăjduind într-o rugăciunile tale, cele de Maică pentru noi, cele de mulțumire, aducem ție așa. Bucură-te ceea ce împărățești veșnic cu Fiul tău și Dumnezeu.
Bucură-te ceea ce îi aduci lui întotdeauna rugăciuni pentru noi. Bucură-te ceea ce cu mila ta acoperi pe toți cei ce aleargă la tine. Bucură-te bucuria tuturor care potolești între stările noastre. Bucură-te ceea ce ai lucrat în păcarea noastră cu Dumnezeu. Bucură-te ceea ce ai unit pe Dumnezeu cu oamenii. Bucură-te ceea ce ai întocmit mântuirea oamenilor. Bucură-te ceea ce ai stricat blestemul păcatului strămoșesc. Bucură-te ceea ce ai iluminat firea noastră cea muritoare prin nemurire. Bucură-te ceea ce ai umilit învârtoșarea inimii noastre. Bucură-te ceea ce ridici spre Dumnezeu pe cei deznădăjduiți. Bucură-te ceea ce ai spărâmat uneltele morții cele gătite asupra noastră. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Toată firea îngerească aduce cântări de laudă ție, Maicii lui Dumnezeu, și ocrotitoarea tuturor celor ce cad către tine și cer ajutorul tău, căci prin mijlocirea ta cea tare și puternică, pe cei drepți îi veselești, pe cei păcătoși îi întărești și din toate nevoile îi izbăvești și întristările le potolești și te rogi pentru toți. Deci cu credință strigăm, aleluia, aleluia. Ritorii cei cu multă faimă, ca niște pești fără de glas, nu se pricep a slăvi prăznuirea slăvită a icoanei tale, nici laudele aduse ție prin întinatele noastre buze nu sunt vrednice. Însă văzând nenumăratele binefaceri arătate nouă de la icoana ta, bucurându-ne cu sufletul și cu inima, grăim către tine. Bucură-te ceea ce potolești foamea noastră cu pâinea vieții. Bucură-te ceea ce ne păzești pe noi de perzarea morții prin nemurire. Bucură-te ceea ce ne ferești pe noi de înfiorarea păcatului. Bucură-te ceea ce ne izbăvești pe noi cu mână tare din urgia morții. Bucură-te ceea ce ne răpești pe noi din foc prin roa rugăciunilor tale. Bucură-te ceea ce ne aperi pe noi de nevoi prin puternica ta sprijinire. Bucură-te ceea ce ne păzești pe noi de sabie prin puterea ta. Bucură-te ceea ce ne scapi pe noi de năvălirea celor de alt neam. Bucură-te ceea ce ne îngrădești pe noi cu adevărata pace de războiul cel dintre noi. Bucură-te ceea ce vindeci de rana aducătoare de moarte pe cei ce aleargă către tine. Bucură-te ceea ce ne slobozești pe noi cu molitvele tale de mânia cea dreaptă a lui Dumnezeu pornită asupra noastră. Bucură-te ceea ce ne scoți pe noi din orice boală cu cinstită mijlocirea ta. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Vrând să mântuiască neamul omenesc din înșelăciunea vrăjmașului, Domnul cel viitor de oameni te-a dăruit pe tine, Maica sa, pământenilor spre ajutor, zicând: fiilor omenești, iată, Maica mea va fi vouă acoperământ și ocrotire, celor întristați mângâiere, celor scârbiți bucurie, celor obișnuiți protectoare, ca să ridice din adâncul păcatului,
pe toți cei ce strigă Aleluia. Aleluia. Împărate ceresc, astfel se roagă pentru noi pururea împărăteasa cerului. Primește pe tot omul care te slăvește pe tine și cheamă numele tău unde se cinstește pomenirea Sfântului tău nume. Și mă vrea slăvesc pe mine pentru numele tău și nu îi lepăda pe ei de la fața ta și binevoiește întru ei și primește de la ei orice rugăciune și din toate nevoile izbăvește. Iar noi, păcătoși, nădăjduind spre rugăciunile tale cele de Maică, strigăm așa: Bucură-te că Tu ești rugătoarea noastră cea caldă către Dumnezeu. Bucură-te că rugăciunea Ta cea de Maică mult poate milostivind pe Stăpânul. Bucură-te, nădejdea celor fără de nădejde care potolește întristările noastre. Bucură-te ceea ce strălucești nevrednicia noastră cu harul Tău. Bucură-te ceea ce curățești întinăciunea noastră cu curăția Ta. Bucură-te ceea ce îndreptezi rugăciunile noastre cu bună mireasmă. Bucură-te ceea ce prefaci într-o nestricăciune tina noastră cea stricăcioasă. Bucură-te ceea ce tămăduiești neputința noastră. Bucură-te ceea ce vindeci durerile noastre ce le trupești sufletești. Bucură-te ceea ce de grabă împrăștii norul patimilor, scârbelor și întristărilor venite asupra noastră. Bucură-te ceea ce dăruiești toate cele de folos prin cererea Ta cea puternică. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Cântare cu totul de umilință primește de la noi împărăteasa cerului și ascultă rugăciunea noastră ce se aduce ție, Fecioară de Dumnezeu Născătoare, căci mereu către tine alergăm într-o năpăstuiri, scârbe și întristări și înaintea ta, într-o necazurile noastre, vărsăm lacrimi și ne rugăm. Potolește întristările noastre și primește această jertfă a robilor tăi, celor ce strigăm Aleluia! Aleluia! Făclie primitoare de lumina cea adevărată, arătându-te celor ce sunt pe pământ, luminezi sufletelor ce cinstesc arătarea icoanei tale și povățuiești către înțelegerea cea dumnezeiască pe cei ce scântă acestea. Bucură-te, făclie nestinsă a focului celui nematerialnic ce ne luminează pe noi. Bucură-te, zorile luminii dumnezeiești cele neapuse care ne strălucești pe noi. Bucură-te, soarele dreptății care ne învălui cu strălucire. Bucură-te, ceea ce ne izvorăști nouă izvorul vieții celei din rai. Bucură-te, Maica luminii celei adevărate care luminezi sufletele celor binecredincioși. Bucură-te, Maica Dumnezeului tuturor care mângâie sufletele tuturor celor răiți. Bucură-te ceea ce mântuiești pe cei ce te cheamă într-un ajutor și slăvesc numele Tău. Bucură-te ceea ce dăruiești sfârșit nedefăimat și al vieții celor ce nădăjduiesc întru Tine. Bucură-te ceea ce neîncetat ajuns tuturor neamurilor, celor ce te socotesc Maica Domnului și te numesc de Dumnezeu Născătoare. Bucură-te ceea ce gonești de la noi nălucirile duhurilor celor rele ale închipuirii prin adumbrirea sfintelor tale icoane. Bucură-te ceea ce grabnic ne mângâi pe noi întru scârbele și întristările noastre, ce ne vin fără de veste.
Bucură-te ceea ce dăruiești bucurie la toată lumea. Bucură-te bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Harul cel dumnezeiesc, ce nerenil nouă de la Stăpânul Cerului, Fiul Tău și Dumnezeu, să ne întinde nouă mână de ajutor și prin rugăciunile Tale potolește întristările noastre. Acopere-ne pe noi cu acoperământul aripilor Tale, depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și pismașul, împacă viața noastră ca să nu pierim cumplit și primește pe noi în curturile cele veșnice, sprijinitoarea noastră cu bucurii, ca bucurându-ne de Tine să strigăm, Aleluia! Aleluia! Te cântăm pe Tine, împărăteasă ajutătoare, Te lăudăm rugându-ne cu umilință, credem și mărturisim că Tu ceri bunătățile cele veșnice și cele vremelnice celor ce Te laudă pe Tine. De aceea îți zicem, bucură-te ceea ce cu molitvele Tale mântuiești toată lumea, bucură-te ceea ce cu mijlocirea Ta sprijinești toată lumea, bucură-te ceea ce dăruiești popoarelor celor drept credincioase biruința asupra barbarilor, bucură-te ceea ce înfrângi năvălirile celor de alt neam asupra creștinilor. Bucură-te ceea ce în credință pe cei blagocestivii păstrezi. Bucură-te ceea ce spulberi de la fața pământului pe cei ce nu cinstesc Sfântă icoana Ta. Bucură-te ceea ce ajuți grabnic pe cei ce se închină icoanei Tale și Te cheamă pe Tine în ajutor. Bucură-te ceea ce ne povățuiești pe noi, păcătoși, spre mântuire și primirea bunătăților celor veșnice. Bucură-te ceea ce ne ceri toată nouă tuturor de la Fiul Tău și Dumnezeul nostru, împărăția cea fără de sfârșit. Bucură-te ceea ce dreptilor viață veșnică le dăruiești. Bucură-te ceea ce ne dai nouă tuturor cele bune și de folos spre orice trebuință. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Întru tot lăudată, Maică, împărăteasa cerului și a stăpână, Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, potolește întristările noastre și ne izbăvește pe noi de toate năpăstuirile, necazurile, scârbele și osânda cea veșnică, și scoate-ne din chinul ce va să fie și învrednicește-ne să ne sălășlim în corturile cele veșnice ale raiului pe noi robii Tăi, care strigăm Aliluia! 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 Tot odată, Maică, împărăteasa cerului și stăpână Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, potolește întristările noastre și ne izbăvește pe noi de toate nepăstuirile, necazurile, scârbele și osânda cea veșnică și scoate-ne din chinul ce va să fie și învrednicește-ne să ne sălășlim în corturile cele veșnice ale raiului,
pe noi, robii tăi, care strigăm ție, Aliluia! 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 Întru tot odată, Maică împărăteasa cerului și stăpână, Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum, potolește întristările noastre și ne izbăvește pe noi din toate năpăstuirile, necazurile, scârbile și osânda cea veșnică și scoate-ne din chinul ce va să fie și învrednicește-ne să ne sălășluim în corturile cele veșnice ale raiului pe noi, robii tăi, care strigăm ție, Aleluia! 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 Către preasfânta născătoare de Dumnezeu, bucuria noastră care potolește între stările noastre, cu credință și cu umilință, să ne rugăm. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoși. Fecioară Stăpână Născătoare de Dumnezeu, care pe cuvântul cel unul născut al lui Dumnezeu, pe Făcătorul și Stăpânul la toată zidirea cea văzută și gândită, pe unul între ime Dumnezeu, Dumnezeu și om, mai presus de fire și de cuvânt l-ai născut, sălășluirea dumnezeirii, încăperea a toată sfințenia întru care a locuit trupește, toată plinirea dumnezeirii, cu bunăvoința lui Dumnezeu Tatăl și cu lucrarea Sfântului Duh, ceea ce ești mai înaltă și mai covârșitoare decât toată zidirea, fără asemănare încă încununată ca împărăteasă și de Dumnezeu încuviențată, vrednicie, slava și desfătare și veselia cea negrăită a îngerilor, cununa împărătească a apostolilor și a prorocilor, bărbăția ce mai presus de firea mucenicilor, sprijinitoarea nevoințelor lor și dătătoarea de biruință, pregătitoarea încununărilor pentru lupte și a răsplătitorilor celor veșnice, datorate cu cuvință lui Dumnezeu, cinstea și slava cea mai presus de cinstea cuvioșilor, povățuitoarea cea nerătăcită a liniștii și învățătoare, ușa descoperirilor și a tainelor celor duhovnicești, izvorul luminii, poarta vieții celei veșnice, răul nesecat al milei, marea cea nesfârșită a tuturor dumnezeieștilor daruri și minuni, de tine avem trebuință și pe tine te rugăm. Maica cea premilostivă a Stăpânului celui iubitor de oameni, milostivește spre noi, smeriții robii tăi și nevrednici, caută cu milostivire spre robirea și smerenia noastră, vindecă zdrobirea sufletelor și a trupurilor noastre, pe vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți risipește, turn de tărie, armă de război, tabără tare și voivod, și înainte luptătorile nebiruită, fă-ne nouă nevrednicilor în fața vrăjmașilor noștri. Arată spre noi astăzi milele tale și minunile cele de demult. Arată vrăjmașilor noștri, celor nelegiuiți, că singur împărat și stăpân este Fiul tău și Dumnezeu și tu născătoare de Dumnezeu, cea care pe adevăratul Dumnezeu după trup l-ai născut, cu adevărat toate le poți și ai putere să lucrezi toate câte le voiești în cer și pe pământ. Dăruiește, stăpână, tuturor cererile cele de folos, făcându-ne fiecăruia, celor bolnavi sănătate, celor de pe mare alinare și ocârmuire, celor ce călătoresc, împreună călătorește și îi păzește, pe cei robiți de amara robire izbăvește, pe cei scârbiți mângâie-i, sărăcia și orbirea
și orice necăjire tupească ușurează-le. Pe toți izbăvește de bolile și patimile ce le sufletești, cu ocrotirea și mijlocirile tale cele nevăzute. Pentru ca bine și fără de poticnire săvârșind calea vieții acestea vremelnice, bunătăți cele veșnice prin tine, în împărăția cerurilor să le dobândim. Pe drept credincioși și cei cinstiți cu înfricășătorul nume al unui născut fiului tău, cei care la darul și ocrotirea ta nădăjduiesc și în toate te pun înainte mijlocitoare și apărătoare, întărește-i asupra vrăjmașilor celor năvălesc asupra le nevăzut. Risipește norul mâhnirii pus asupra sufletelor lor, răpește durerea sufletului lor, dă-le strălucită bunăvoire și veselie, așează-le lor pașnică și netulburată liniște. Izbăvește, Stăpână, cu solirile tale turma aceasta, care mai ales ție ți este afierosită, și tot orașul nostru și arhiepiscopia noastră și toată biserica noastră ortodoxă română strămoșească de lanturile ei, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de învălirea celor de altă semințenție și de războiul cel dintre noi și toată urgia care cu dreptate este pornită asupra noastră. Întoarce cu bunăvoirea ta și cu harul unui născut fiului și Dumnezeului tău, căruia îi se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea, împreună cu cel fără de început al tău, Părinte, cu cel veșnic și de viață, Măcător, Duhul lui, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleasă și minunată izbăvire mi s-a dăruit nouă. Chipul tău cel cinstit, prea binecuvântată Fecioară, Stăpână de Dumnezeu născătoare, ca cei ce ne-am izbăvit de cererele prin arătarea Lui și privind spre El, cele de mulțumire aducem ție noi, robii tăi, de Dumnezeu născătoare, ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită din toate nevoile ne liberează pre noi cei ce strigăm ție. Tot răul și potolește întristările noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Doamne minește, Doamne minește, Doamne minuiește. Înalt preasfințite stăpâne, binecuvintează. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, cu puterea cinstitei și de viață făcătoare cruci, cu rugăciunile Sfinților Apostoli Petru și Pavel, ocrotitori acestei sfinte catedrale, cu rugăciunile Sfântului Apostol Andrei, creștinătorul Dobrogei și Părintele Duhovnicesc al tuturor românilor, cu rugăciunile Sfântului Apostol Filip, împreună lucrător cu Sfântul Apostol Andrei, la creștinarea strămoșilor noștri din Dobrogea, cu rugăciunile tuturor Sfinților Apostoli, cu rugăciunile Sfântului Marelui Mucenic Teodor Tiron, a cărui cinstit acatist s-a citit, cu rugăciunile Sfântului Leon cel Mare, episcopul Romei, și cu ale Sfântului Flavian, patriarhul Constantinopolului, și a celor împreună cu dânsii a căror omeniri o săvârșim, cu rugăciunile Sfinților Mucenici, Epictetus, Ion și Pantelimon, Zotic, Atalp, Amasi și Filip de la Nicurițel, Dasie de la Axiopoli și Emilian de la Durostorum, cu rugăciunile Sfinților Mucenici de la Adam Plisi, cu ale tuturor Sfinților Mucenici pătimitori în Dobrogea, cu rugăciunile Sfinților Erari, Marcutit, Efrem, Gheronte, Britaniu, Anteotim și Achim, cu ale Sfinților Cuvioșilor Părinți, Ioan, Casian și German, și Dionisie cel Smerit, cu toți ocrotitori ai Dobrogei, cu rugăciunile Sfinților Erari, Nectarii din Eghina și Andrei, episcopul Cretei, cu ale Sfinților Mucinici Acachi, Ignati, Eftimie, Mercurie și Paraschevi, cu ale Sfinților Mucenici din insula Lesbos, Rafael, Irina, Vasile, Teodor și Egumena Olimpia, cu ale Sfinților Cuvioșilor Părinți, Auxentie și Simeon Stâlpnicul, Serafim de Sarov, Stelian, Ocrotitorul Copiilor, ale căror sfinte moaște se cinstesc aici de față, cu rugăciunile Sfinților și Drepților, Dumnezeieștilor Părinți Ioachim și Ioana, și pentru rugăciunile tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pre noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Preacuvioși, preacucernici părinți, iubiți credincioși, versurile celor două acatiste iarăși ne-au rourat mintea, ne-au întărit inima și ne-au lămurit credința. Sfântul Mare Mucenic Teodor Tiron cu credința a pornit să-L mărturisească pe Hristos și să fie gata de jertfă pentru numele Său cel Sfânt. Voia însă totuși un semn al credinței sale de la Dumnezeu.
voiau mărturie de la Dumnezeu, o putere care să-i confirme că dacă are curaj să mărturisească, biruința este sigură. De aceea, pentru că în vecinătatea locului unde crescuse se afla un balaur care înspăimânta pe toți, s-a dus călare pe cal în locul acela unde era și o pădure. Și după ce, ostenit fiind, s-a așezat să se odihnească, a adormit. Iar o femeie, văzându-l că doarme, văzându-l tânăr, știind că trebuie să apară acel balaur al cărui șuierat spăimânta pe toți și nu lăsa să nu ia și victime, de câte ori ieșea, înghițea pe cineva. De aceea, văzând tânărul că se odihnește, l-a trezit îndată și i-a spus: iată, tinere, aici nu-i de dormit, aici apare balaurul îndată și pe cine găsește, că-i copil, bărbat, femeie, chiar animal, îl înghite de grabă și nu scapă nimeni din gura lui, ce atât de pătimașă. Așadar, tinere, păzește-te pe tine însuți. Și iată, s-a ridicat Sfântul Teodor și a stat puțin să vadă ce se va petrece. Și îndată s-a auzit șuieratul cel cumplit și Sfântul Teodor s-a dus să vadă de unde se aude șuieratul, să-l întâmpine pe balaur. S-a dus mai întâi cu sabia rugăciunii, dar și cu sabia ascuțită pe care o purta el ca ostaș, pentru că avea în subordine 893 de ostași, având o legiune, era cea mai de elită armată cea pe care o conducea Sfântul Teodor Tiron. Și iată, apropiindu-se de cel ce șuiera, punând cuvintele lui Dumnezeu înaintea sa, a zis: nu ești tu mai puternic decât Dumnezeu. Dumnezeu nu te-a lăsat să înghiți oameni. De aceea, iată, cu puterea lui Dumnezeu, voi arunca sabia și să te lovească și Dumnezeu să te biruiască. Și aruncând sabia, a intrat în gâtul balaurului și mai tare șuiera și se zvârgolea. Și Sfântul Teodor se ruga și nu s-a potolit șuieratul până când, încolăcindu-se tot și murind, a rămas doar un abur care se ridica de acolo. Atunci s-a vestit celor din prejur că balaurul s-a strivit. Și a venit Evsevia, femeia care l-a trezit pe Sfântul Teodor, și a mulțumit tânărului și i-a zis: ce credință ai, o tinere! Eu sunt în vârstă acum și de când eram copilă și înainte de mine, oamenii se temeau de acest balaur, dar nimeni nu s-a găsit să se lupte cu el. Ești omul lui Dumnezeu și Sfântul lui dacă ai biruit acest balaur. Și i-a spus Evseviei, tânărul: de acum merg să lupt cu balaurul cel nevăzut care stăpânește peste idolii țării acesteia. Și s-a dus, pentru că învingerea acestui balaur
a fost semn de biruință și de ajutor de la Dumnezeu, s-a întărit în credință și s-a dus Sfântul Teodor și a mărturisit credința înaintea împăratului. Și iată, împăratul căuta să-l ademenească, să-l pună chiar pe scaunul său, dacă voiește, pentru că știa cât este de viteaz și dacă el dădea un semn împotriva idolilor, mulți se luau după el. Și iată, împăratul a dat poruncă ca toți cei din Imperiu să aducă jertfă idolilor, să fie aduși cu pregătire toți ostașii să dea jertfă zeilor așa ziși. Dar Sfântul Teodor n-a vrut să meargă cu ceilalți care se temeau, că mare frică era în popor. Unde creștini fugeau să li se piardă urma, alții se ascundeau în crăpături și în pește, alții și ascundeau credința și se fereau să vină să jertfească, ocoleau prin diferite locuri, iar alții de frică se lepădau de credință. Și iată, mare durere l-a cuprins pe Sfântul Teodor cum unii să se lepede de credință, dar nu erau mulți aceștia. De aceea se ruga și se întrista pentru cei ce se lepădau de credință. Dar iată, guvernatorii împăratului, chinuitorii, tiranii, au venit să-l înduplece pe Teodor. Nici cum n-au putut. Și a venit însuși împăratul și i-a spus, iată, atât de frumos ai luptat și ai apărat Imperiul și pe mine și pe tot poporul. De ce nu vrei să fii mai departe apărător? Căci cu puterea zeilor ai împlinit aceste biruințe. Dar Sfântul Teodor râdea și zicea, care zei, care n-au suflet? Eu sunt slujitor al împăratului cerului care a făcut și cerul și pământul și pe noi toți, pe acela îl slujesc. I-am slujit și pe tine, o împărate, dar acum vrei să mă îndupleci, să nu te mai slujesc. Cu puterea Dumnezeului meu Iisus Hristos am purtat toate biruințele. De aceea nu m-am temut de vrăjmaș, pentru că Dumnezeu este atotputernic în cer și pe pământ. Și iată, iar îi zicea lui Teodor, jertfește, Teodore, ca să trăiești. Și el răspundea, nu vreau să trăiesc puțin, cum trăiesc cei care ascultă de poruncile tale. Eu vreau să trăiesc în veșnicie, pentru că Dumnezeu meu este veșnic și la veșnicia vieții ne cheamă și pe noi. Și iată, i-a spus lui Teodor, voi aduce chinul grele asupra ta și nu vei putea să suporți. Ce chinuri să-mi aduci? Chinuri a răbdat și Dumnezeul meu, fără să aibă o vină pentru noi toți să ne răscumpere din păcat și din moarte. Și iată, a adus asupra lui Teodor chinuri de tot felul. Dar Teodor nu se înspăimânta, ci dimpotrivă se ruga și rugăciunea îl ușura și îi dădea curaj. A fost închis în temniță și acolo în întuneric l-au lăsat și hrană nu i-au dat. Dar Dumnezeu l-a hrănit cu hrană cerească, pentru că nu numai cu pâine putea să trăiască, nici nu primea hrană de la cei care aduceau, că erau păgâni și era stropită cu sânge idolesc. De aceea se ruga lui Dumnezeu, trimite-mi hrana ta
să mă întăresc, să nu mă spurc cu această hrană unită cu sânge idolesc. Și astfel a răbdat Teodor și a mărturisit pe Hristos și apoi a fost la diferite chinuri pus. Și în foc l-au pus și focul nu l-a ars. Și bătăii i-au dat și l-au spânzurat și l-au strujit, dar pielea lui nu s-a nimicit, chiar dacă au ars-o, s-a vindecat îndată. Și astfel nu știau călăicii să-i mai facă. Și le-a spus Sfântul Teodor, iată, este Împăratul Cerului Hristos, de vă veți întoarce la El, vă veți lumina și voi. Și au răspuns, tu ne înveți acum o credință străină, jertfește zeilor. Și s-a dus, părând că vrea să jertfească, și rugându-se, s-a dărmat capiștea și zeii s-au amestecat. Și astfel, o femeie păgână, care era slujitoare împăratului și călăilor, căuta să-l înduplece și să-l întoarcă pe Sfântul Teodor, dar nici cum n-a putut să-l ademenească și nici o promisiune nu l-a ademenit și nimic nu l-a putut atrage, pentru că el trăia cu Dumnezeu și pe Dumnezeu îl purta în sufletul și în inima sa. De aceea, în cele din urmă, când l-au pus în cuptorul cu foc, a rămas nevătămat și focul a ars pe mai mulți dintre păgâni care veniseră la priveliște. Și iată, în cele din urmă, au hotărât să-i se taie capul, că nu va putea să rămână batjocorită toată ceata acelor slujitori și ighemoni. Și iată că s-a pregătit și s-a rugat Sfântul Teodor și a rostit către Dumnezeu, oriunde se va vesti Evanghelia aceasta și se va pomeni de pătimirea mea, acolo tu, Dumnezeule, să ajuți fiecăruia să-i hrănești cu hrana mea cea duhovnicească. Așadar, Sfântul Teodor s-a încurunat atât de frumos și cu îngerii din ceruri a trecut și petrece și acum. Iar celălalt acatist al Maicii Domnului, pentru că Maica Domnului are multe acatiste care arată razele milostivirii sale și puterea mijlocirii sale către Fiul Său și Dumnezeu. Și acest acatist al icoanei Maicii Domnului, izbăvitoarea, iată, acesta ne-a arătat că oricâte greșeli am avea, să nu deznădăjduim, ci la Maica Domnului să strigăm că este acoperitoarea noastră, ajutătoarea noastră. De aceea ne rugăm Maicii Domnului neîncetat. Și o rugăm pe Maica Domnului ca una care este neadormită și pururea la rugăciune către Fiul Său. Ne știe nevoile noastre, ne știe necazurile noastre, ne știe și puținătatea credinței noastre și ne vede slăbiciunile noastre și ne însoțește în durerile noastre și în doririle noastre cele sfinte și bune. De aceea, ca mijlocitoarea cea puternică, o rugăm să ne aducă și nouă daruri vindecătoare de tămăduiri și de răni, de neputință,
și de stricăciune. Și zice Maicii Domnului, o acoperitoare noastră și Doamna noastră și Maica noastră cea mai bună, care poți cere de la Fiul Tău toate cele de trebuință pentru noi. Știm că suntem nevrednici, dar ne-ai hrăzit să fim fiii Tăi, Maica Domnului. De aceea fie-ți milă de noi și hrăzește fiecăruia să te cheme în ajutorul lor. Ia lungă de la noi demonii și toate puterile cele potrivnice, dar neîncetat, slăvindu-te și cerând ajutorul tău, să ne fii mereu acoperământ și scăpare. Și ca să ținem minte toate aceste daruri ale Maicii Domnului, să chemăm mijlocirile Sfântului Teodor, se cuvine să ne plecăm iarăși genunchii la rugăciunile Sfântului Vasile și ale Sfântului Ioan Gură de Aur și prin acestea să dobândim cu adevărat curățirea de toate năpastele și năvolirile diavolești și să luptăm prin harul lui Dumnezeu să ne izbăvim de necaz, de nevoi, de strântoreri și de toate răutățile noastre. Domnului să ne rugăm! Dumnezeul Dumnezeilor și Domnilor, Făcătorul cetelor celor de foc și lucrătorul puterilor celor fără de trup, Meșterul celor cerești și al celor pământești, pe care nimeni dintre oameni nu l-a văzut nici poate să-l vadă, de care se teme și se cutremură toată făptura, Cel ce a aruncat din cer pe căpetenii angelilor care și-a încordat grumazul aricând și s-a lepădat de slujba sa prin neascultare, și pe îngerii cei împreună cu dânsul potrivnici care s-au făcut diavoli, i-a aruncat întunericul cel adânc al iadului. Fă ca blestemul acesta ce se face în numele Tău cel înfricoșător să fie spre îngrozirea acestui povățitor al vicleniei și pune-l pe fugă și poruncește lui și diavolilor lui să nu facă nicio vătămare acestor suflete pecetuite. Ci acești pecetuiți ai Tăi să ia tăria puterii ca să calce peste șerpi și peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului, că se laudă și se cinstește și de toată suflarea cu frică se slăvește prea sfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Te blestem pe Tine, începătorul răutăților și al culei, că pe Tine am potrivit și urțitor vicleniei. Te blestem pe Tine, cel aruncat de lumina cea de sus, surpa pe mândrie în întunericul adâncului. Te blestem pe Tine și pe toată puterea cea căzută ce a urmat voința Ta. Te blestem pe Tine, Duh necurat, cu Dumnezeu Savaot și cu toată oastea Îngerilor lui Dumnezeu. Adonai Eloi, Dumnezeu cel atotputernic, ești te depărtează de la robii lui Dumnezeu care sunt aici, de la cei ce s-au pomenit, de la toți bolnavi, de la cei ce se roagă de departe împreună cu noi. Te blestem pe Tine cu Dumnezeu care prin cuvânt toate le-a zidit cu Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Lui cel unul născut, care mai înainte de veci fără patimă s-a născut dintre însuși. Cu Cel ce a făcut fătura văzută și nevăzută și a zidit pe om după chipul său și mai înainte prin legea firii l-a învățat acestea și cu priveghere îngerească l-a păzit. Cu Cel ce a necat păcatul cu apă de sus și a desfăcut adâncurile de sub cer și a pierdut pe uriași și cei necucernici turnul fără de legilor l-a sfărâmat și pământul Sodomei și al Gomorii în foc și cu fucioasă l-a ars spre mărturie fumegă, fum nestins, cu Cel ce marea cu toiagul a despățit și pe poporul a trecut cu picioarele neudate, iar pe tiranul, faraon și oastea cea împotrivitoare lui Dumnezeu, tabăra păgânătății valuri de veci a necatul. Te blestem cu Cel care, la plinirea vremii din fecioară, în chip de negrăi s-a întrupat și pe cețile curății întregi la păzi, care a binevoit să spele prin botez în tineciunea noastră cea veche, cu care noi, prin neascultare, ne spurcasem. Te blestem pe Tine cu Cel ce s-a botezat în Iordan și ne-a dat nou în apă prin har chipul nestricăciunii, de care îngerii și toate puterile cerești s-au mirat, văzând pe Dumnezeu cel întrupat, smerindu-se în Tatăl cel fără de început a descoperit nașterea cea fără de început a Fiului,
și că în pogorârea Sfântului Duh a mărturisit unimea treimii. Te blestem pe tine cu cel ce a certat vântul și a liniștit viforul mării, care a izgonit cetele diavolilor, cel ce prin tine a dat vedere ochilor lipsiți de lumina celor din naștere și a noi zidirea cea veche a neamului nostru și celor mulți le-a dat grai. Cel ce a curățit rănile leproșilor și pe morți din groapă i-a înviat, cel ce până la îngropare cu oamenii a vorbit și i-a adus prin înviere l-a prădat și toată omenirea a întocmit-o să nu mai fie cucerită de moarte. Te blestem pe tine cu Dumnezeu atoțitorul care a însupleții pe oameni și cu grai de Dumnezeu insuflat împreună cu apostolii a lucrat și toată lumea a umplut-o de dreapta credință. Teme-te, taci, fugi, pleacă, depărtează-te, diavole necurate și spurcate, cel de sub pământ din adâncă și rătorile cel fără chip, cel văzut pentru nerușinare, nevăzut pentru pățării, oriunde ești sau unde mergi, de ești însuși Beelzebul. Sau de te arăți ca cel ce scutură ca șarpe, sau ca fiară, sau ca aburul, sau ca fumul, ori ca bărbat, ori ca femeie, ori ca jiganic, ori ca pasări, sau vorbitor noaptea, sau surți, sau muți, sau care înfticoșesc cu năvălirea, sau sfârșii, sau uneltești rele în somn greu, sau în boală, sau neputin, sau pornești prin râs, sau aduci lacrimi de dezmerdări, ori ești desprânat, ori om răsitor, ori poftitor, ori făcător de desfătare, ori fermecător, ori îndemnător spre dragoste necurat, ori ghicitor în stele, ori șez în casuri și fără de astă împărsotesc cu luna sutetor și pe noară care timp, sau vii dimineață, sau la mea, sau la miezul nopții, sau în orice vreme, sau la revărsatul zorilor, sau din întâmplare te-ai întâlnit, sau de cineva ești trimis, ori ai nevălit fără de veste, sau ești din mare, sau din râu, sau din pământ, sau din pântână, sau din dărâmături, sau din baltă, sau din trest, sau din oroaie, sau de pe usca, sau din lung, ori din pădure, sau din copaci, sau din pasări, sau din tunet, sau din acoperământul băi, sau din scăldătoare de ape, sau din mormântii doresc, sau de unde știm, ori de unde nu știm, cunoscut, ori necunoscut, sau din vreun loc nebănuit, pierzi și te depărtează, rușinează-te de chipul cel zdiș și frumusețea din mâna lui Dumnezeu. Emite de asemenea lui Dumnezeu celui trupas, nu te ascuză robrii Dumnezeu care sunt aici, încinși s-au pomenit în calea lor, în casele lor, că toiac de fier și cuptor de foc și iaduri și scârșnirea dinților te așteaptă, care răsplătire pentru neascultare. Teme-te, taci, fugi, să nu te întorci și să te ascunzi cu o altă viclenie de duhuri necurate. Și du-te în pământ pustiu, fără de apă, unde om nu locuiește, ce este cercetat numai de Dumnezeu. Cel ce leagă pe toți care vatămă și neltesc asupra chipului său. Cel ce în lanțuri te-a aruncat în tunericul iaduri pentru noapte și ziua cea lungă pe tine, diavol ispititor și apărătorul tuturor răutăților. Că mare este frica de Dumnezeu și mare este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dumnezeul cerurilor, Dumnezeul luminilor, Dumnezeul îngerilor celor de sub tăria ta, Dumnezeul arcanghelilor celor de sub stăpânirea ta, Dumnezeul măritelor, Domnului Dumnezeul sfinților, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, cel ce ai deslegat sufletele cele legate cu moarte, prin unul născut Fiul Tău, a iluminat pe omul cel pătruns de întuneric, cel ce ai slăbit durerile noastre și toată greutatea de la noi ușuratul, și toată înălucirea vrăjmașului de la noi depărtatul. Și Tu, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, care cu moartea Ta ne-ai făcut pe noi nemuritori, și ne-ai mărit cu slava Ta cel și ne-ai dăruit nouă să ne ridicăm de la oameni la Dumnezeu, și ai purtat pe crucea Ta toată sarcina păcatelor noastre, cel ce ai luat asupra sfârmarea noastră și ai tămăduit care ne-ai făcut cale la ceruri, stricăciunea, nestricăciunea ai prefăcut-o. Auzi-mă pe mine, care cu dragoste și cu frică strică-te tine, cel de-a cărui frică stopesc munții împreună cu tăria de sub cer, de-a cărui putere duhurile necuvântătoare în stihiilor se tremură pe zicotarele lor, de-a cărui poruncă focul răsplătirii nu va trece cotarele cei s-au pus, și suspinând așteaptă porunca ta, de-a cărui frică toată făptura se chinuiește, oftând cu suspinuri negrăite și având poruncă să aștepte vremea sa, de care toată firea cea potrivnică a fugit, toate vrăjmașul s-a domolit, diavolul a căzut șarpe, s-a călcat și balaur s-a stribit, prin care neamurile ce ți-au cunoscut s-au luminat și s-au întărit în tine, Doamne, prin care viața s-a arătat, nădejdea s-a întemeiat, credința s-a întărit, Evanghelia s-a propovăduit, prin care omul cel pământesc s-a noi crezând în tine, că cine este ca tine Dumnezeu atotputernic? Pentru aceasta te rugăm, Dumnezeule al părinților și Doamne al milei, cel ce-și mai înainte de veci mai presus de fire, primește pe aceștia care au venit la tine pentru numele Tău cel Sfânt și al unui a născut Fiului și al Preasfântului și Bunul și de viață, Făcătorului Duh.
izgonește din sufletele lor toată neputința, toată necredința, tot duhul necurat, scuturător de sub pământ, din foc nesferit, poftitor, iubitor de aur, iubitor de argint, turbat, desfânat, tot diavol necurat, întunecat, fără chip și fără rușine, așa Dumnezeu îi depărtează de robii tăi, care stau înaintea ta, de la cei s-au pomenit, la toți bolnavi, de la cei se roagă de departe împreună cu noi, Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul slujirii idolești și a toată lăcumia, Duhul minciunii și a toată necurăția, ca fiind curățiți de toată ispitirea diavolului, să viețuiați cu vios, drept și cu cernic. Izbăvește pe dânsi de toată lucrarea diavolului, toată vrajă, toată fermecătura, slujirea idolească, căutarea stele, vrajă cu mult, vrajă cu pase, patima desfătării, beție, desfrânare, mânie, iubire, de ceartă, nestăpărare și tot cugetul viclean. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru, Iisus, întreg și Duhul Tău cel Paștru, ca fiind păziți de El să facă roade de credință, de fapte bune, de înțelepciune, de curăție, de împrânare, de dragoste, de bunătate, de nădejde, de blândețe, de îngăduință, de smerenie, de pricepere, că sunt robe ai Tăi, numele Tău, numele Iisus Hristos, crezându-te treimea cea de o ființă și mărturisind-o cu îngerii, arcanghelii, domnile, cele mărite și cu toată oastea cerească. Păzește vreunul cu dâns și inimile noastre, puternică și Doamne, și Ție slavă înălțăm și unii anunți cu Fiului Tău și prea Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dumnezeiasca și Sfânta, Marea și Înfricoșătoare și Nesferită, anumire și chemare, pace, spre izgonirea Ta potrivnicia și deșteptare, pace, spre pierderea Ta, diavole. Dumnezeu cel Sfânt, cel fără de început, cel nevăzut în ființă și necuprins ca Dumnezeu, Împăratul Slavei și Stăpânul Atoțitorul, acela te ceartă pe tine, diavole, te ceartă pe tine, diavole, Domnul care cheamă afamării și vars peste fața întregului pământ, Domnul puterilor este numele Lui. Se certe pe tine, diavole, Domnul Dumnezeu, cuvântul care s-a pogorât din cer, din sânul Tatălui și pe întruparea cea mai presus de fire și curată din Sfânta Fecioară, i-a alungat din cer și cu totul lepădat i-a arătat. Se certe pe tine, diavole, Domnul care a zis, mări, taci, liniștește-te și prin poruncă îndată s-a liniștit. Se certe pe tine, diavole, Domnul ce a slujit și lăudat de nenumărate recete de îngeri, de arcanghel, de cheruvimi cei cu ochi mulți, de serafimi cei cu te șase are, care cu doare și acoperă fețele lor din pricina Dumnezeirii Lui, cele nevăzute și necuprinse cu mintea. Cu doare și acoperă picioarele lor, ca să nu se ardă de slava cea negrăită și de măreția Lui cea necuprinsă. Și cu doare zboară și umplu cerul de strigare lor, Sfânt, Sfânt, Sfântă și Dumnezeule, pentru născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care pe fiica mai mare lui sinagogi cu cuvântul a înviat-o și pe fiul văduvei din gura morții l-a răpit și mamei lui întreg și sănătos l-a dăruit. Se certe pe tine, diavole, Domnul cel ce pe Lazar a patra zi neputre, ca și cum n-ar fi fost mors și nestricat l-a înviat spre mirarea multora. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care prin scuiparea preacuratului se obraza șters toată lacrima de la toată fața. Se certe pe tine, diavole, Domnul cel ce lovit fiind cu palma stricat blestemul și prin împungerea preacuratei sale coaste a depărtat sabia cea de foc care păzea raiul. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care a înfipt crucea spre întărirea și mântuirea lumii și spre căderea ta și a tuturor celor de sub stăpânirea ta. Se certe pe tine, diavole, Domnul, cel ce a înviat din morți, Hristos, Dumnezeul nostru și tuturor a dorit învierea sa. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care s-a înălțat la cerușesc de dreapta tronului Saifei la Părintele Său. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care iarăși va să vină pe norii cerului cu sfinți îngeri, cu putere și cu slavă multă să judece vii și morții. Se certe pe tine, diavole, Domnul, de care toate se tem că de neînduraș grozavă este mânia Lui asupra ta. Se certe pe tine, diavole, Domnul, care ți-a dat ție, diavole, focul cel veșnic și vermele cel neadormit și întunericul cel mai adânc, cu acestea să petreci. Se certe pe tine, diavole, însuși Domnul cu numele Său cel înfricoșător. Depărtează-te din minte, din suflet, din inimă, din rărum, de simțiri, din toate mădularele robilor lui Dumnezeu care îi pătimesc aici. Ca robii lui Dumnezeu aceștia să fie cu totul sănătoși, întregi și sloboți, cunoscând pe Stăpânul și Ziditorul tuturor, Cel ce cheamă pe toți cele de lor pe cetea uneltirii,
să fugă de unirile cel rău, dă-le lor pecetea Dumnezeiescului botez, ca fiind curățiți de toată ispitirea diavolului, să vețuiască cu vios, trept și cu cernic, vrednicințe de curetele taine ale Fiului Tău, și să fie păziți neîncetat cu tăiagul crucii, și să vină apa odihnei să ia plata chemării celui de sus, pentru tine, Domnul și Dumnezeu nostru și Mântuitorul Iisus Hristos, cu Părintele cel fără de început, cu Prea Sfântului și cu mijlocirile tuturor Sfinților Tăi, că Tu ești Dumnezeul nostru, Cel ce ne izbăvește de cel rău, cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Stăpâne Doamne Iisuse Hristoase, Unule născut Fiule și Cuvântul Tatălui, care ai rupt toată legătura păcatelor noastre prin patima Ta și ai suflat în fețele apostolilor Tăi și ai zis, luați Duhul Sfânt, cărora veți ierta păcatele, se vor ierta lor și cărora le veți fi ținute vor fi. Tu, Stăpâne, prin Sfinții Tăi apostoli, ai dăruit și arhiereilor care slujești de Sfinte în Sfântă Biserica Ta să ierte păcatele pe pământ, să lege și să dezlege toată legătura nedreptății. Și acum te rugăm pentru robii Tăi care stau înaintea Ta, pentru toți bolnavi, pentru cei ce s-au pomenit, dă-le lor mila Ta, rupe legătura jurământului și a blestemului cu care s-au legat. Și orice au vorbit din neștiință sau din nebăgare sufletească au lucrat, ceea ce știi neputință omenească, ca un iubitor de oameni și bun stăpân, toate păcate, cele de voie și cele fără de voie, iartă-ne. Tu, Cel ce dezlegi pe cei legați, Cel ce ridici pe cei căzuți, nădejdea celor deznădăjduiți, odihna celor osteniți, slobozește pe robii Tăi aceștia, de legătura păcatelor lor s-a preamărit, ia Sfânt numele Tău, împreună cu al Părintelui Celui fără de început și cu al Prea Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să iertăm și să uităm tot ce ne-a greșit cineva, să nu ne mai aducem aminte, ca și Bunul Dumnezeu să ne ierte. Domnului să ne rugăm. Mulțumim Ție, Stăpâne, iubitorule de oameni, Împăratul Deacurilor și Dătătorul Bunătăților, care ai stricat peretele cel din mijloc al vrajbii și ai dat pace neamului omenesc, dăruiește și acum pace robilor Săi, rădăcinează prinși, frica Ta și dragostea umească pe altul întărește, stinge toată vrajba, îndepărtează dintre dânsi toate îndemnurile spre dezbinare, că Tu ești pacea noastră și ți-e slavă la țară, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Harul Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, Îl dați Sfinților Săi ucenici și apostoli zicând, de oameni mintre ne spune și binele va fi. Și pentru înșiși noi arhereilor, ne este dat acest har, să vă tămăduiască fiilor duhovnicești, nereputința sufletească și trupească, să vă dăruiască bisericii sale, întregi, cinstiți, sănătoși, îndelungați în zile, bine umplăși când porunci lui Dumnezeu, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să învieze Dumnezeu, să se însuflească veșmașul, să învieze ce răspădezi, să piară cu nepuntul și Hristul cel de la fața focului, așa să piară diavolul cei femei pentru de Sfântători, de la fața robilor Dumnezeu care sunt aici, de la fiți stăpânii din calea lor, de la casele lor, iar Dumnezeu aceștia se bucure de Domnul și să se veselească, să fugă și depărtez de la sufletele, de la trupurile voastre, din calea voastră, din casele voastre, tot vicleanul și necuratul diavol și otrăvirea și farmecele și descântecele, într-un nimic să se prefacă și să se stingă prin aceste molitve cu harul Preasfântului Duh, și prin stropirea cu această apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și
și a Sfântului Duh. Amin. Să rămânem cu aceste raze luminoase ale virtuților Sfântului Teodor Tiron și mai ales cu razele Sfințeniei și pline de iubire ale Maicii Domnului, care ne vorbește și prin icoană și ni se dăruiește cu multă bucurie și cu multă dragoste de mamă nouă tuturor când suntem în nevoi și în necazuri. Și de câte ori cădem și cerem ajutorul ca să ne ridice, ea ne ridică cu totul. Și cât de mult greșim, pe Fiul Său îl înduplecă să nu ne lase în moartea păcatelor, ci să ne ridice și să ne așeze cu cei care au fost biruitori asupra răului pentru rugăciunea, nădejdea și credința noastră și pentru strigătul nostru către ea ca mamă, niciodată nu-și întoarce fața sa de la noi. Să rămânem așadar cu mijlocirea Sfinților, cu acoperământul și puterea de Mama Maicii lui Dumnezeu și Maica noastră și să iubim pe Dumnezeu, pe Maica Domnului, pe Sfinți, să ne iubim semene și pe noi înșine să ne iubim că suntem chipul lui Dumnezeu, să ne purtăm cu bună cuviință, în curăție, în credință, în nădejde și în dragoste, ca biruind răul să ajungem în împărăția lui Dumnezeu cea cerească. Amin. Dimineață ne revedem aici și vom fi la Sfânta Liturghie la 7:25. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin.